permisul tău de conducere va putea fi anulat. Sunt situații în care se poate dispune anularea permisului de conducere, însă doar de către o instanță de judecată. Aceasta este o sancțiune ce poate interveni în cazul condamnării pentru o serie de infracțiuni rutiere, existând atât cazuri în care anularea se dispune în mod obligatoriu, cât și cazuri în care această sancțiune intervine ca urmare a aplicării alternative a unei pedepse complementare. Anularea permisului de conducere se dispune în următoarele cazuri. 1. În cazul în care ai fost condamnat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă pentru o infracțiune care a avut ca rezultat uciderea sau vătămarea corporală a unei persoane săvârșite ca urmare a nerespectării regulilor de circulație. 2. În cazul în care ai fost condamnat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă pentru următoarele infracțiuni. A. Punerea în circulație sau conducerea pe drumurile publice a unui autovehicul sau tramvai cu număr fals de matriculare sau înregistrare. B. Conducerea pe drumurile publice a unui autovehicul sau tractarea unei remorci ale cărei plăcuțe cu numărul de matriculare sau de registrare au fost retrase și a unui vehicul înmatriculat în alt stat care nu are drept de circulație în România. C. Conducerea pe drumurile publice a unui vehicul pentru care legea prevede obligativitatea deținerii permisului de conducere de către o persoană al cărei permis de conducere este necorespunzător categoriei sau subcategoriei din care face parte vehiculul respectiv, ori a cărei permis i-a fost retras sau anulat, ori căreia exercitarea dreptului de a conduce i-a fost suspendată sau care nu are dreptul de a conduce autovehicule în România. D. Conducerea pe drumurile publice a unui vehicul pentru care legea prevede obligativitatea deținerii permisului de conducere de către o persoană care la momentul prelevării mostrelor biologice are o imbibație alcoolică de peste 0,80 grame per litru alcool pur în sânge. E. Conducerea sub influența unor substanțe psihoactive a unui vehicul pentru care legea prevede obligativitatea deținerii permisului de conducere. F. Dacă persoana aflată în una dintre situațiile prezentate mai înainte efectuează transport public de persoane, transport de substanțe sau produse periculoase, ori se află în procesul de instruire practică a unor persoane pentru obținerea permisului de conducere sau în timpul desfășurării probelor practice ale examenului pentru obținerea permisului de conducere. G. Refuzul ori sustragerea conducătorului unui vehicul pentru care legea prevede obligativitatea deținerii permisului de conducere, ori a instructorului auto aflat în procesul de instruire sau a examinatorului autorităților competente aflat în timpul desfășurării probelor practice ale examenului pentru obținerea permisului de conducere de a se supune prevelării de mostre biologice necesare în vederea stabilirii alcoolemiei, ori a prezenței unor substanțe psihoactive. H. Părăsirea locului accidentului fără încuvințarea poliției sau a procurorului care efectuează cercetarea locului faptei de către conducătorul vehiculului sau de către instructorul auto aflat în procesul de instruire ori de către examinatorul autorității competente aflat în timpul desfășurării probelor practice ale examenului pentru obținerea permisului de conducere implicat într-un accident de circulație. I. Participarea în calitate de conducător de vehicul la întreceri neautorizate pe drumurile publice. J. Așezarea de obstacole care îngreunează sau împiedică circulația pe drumul public dacă se pune în pericol siguranța rutieră ori se aduce atingerea dreptului la liberă circulație a celorlalți participanți la trafic. K. Lăsarea fără supraveghere pe partea carosabilă a drumului public a unui vehicul care transportă produse sau substanțe periculoase. Punctul 3. Titularului permisului de conducere i s-a aplicat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă pedeapsa complementară a interzicerii exercitării profesiei sau ocupației de conducător de vehicule. 4. Permisul de conducere a fost obținut cu încălcarea normelor legale, situația constatată de instanța competentă. 5. Permisul de conducere a fost obținut în perioada în care titularul era cercetat sau judecat în cadrul unui proces penal pentru săvârșirea unei infracțiuni la regimul circulației pe drumurile publice, atunci când acesta a fost condamnat printr-o hotărâre judecătorească rămasă definitivă. 6. Permisul de conducere se anulează și în cazul în care titularul acesteia a decedat. Retragerea permisului de conducere, măsură tehnico-administrativă dispusă de poliția rutieră în baza unui certificat medico-legal, prin care titularul a fost declarat inapt medical, constând în reținerea documentului și interzicerea dreptului de a conduce autovehicule sau tramvaie. În cazul în care dorești să fii sigur că vei lua admis la examenul pentru obținerea permisului de conducere, acest video te poate ajuta să-l obții mult mai ușor. Pa!